Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: acordurile cu Arabia Saudită dau o lovitură mare propunerii lui Trump de a reduce prețurile petrolului. Potrivit Financial Times, diplomații cer o excepție pentru Ucraina de la ordinul de înghețare a ajutorului economic și militar pentru Ucraina. Aici vedeți știrea. Iar generalul Uniunii Europene propune o misiune multinațională a ONU pentru a monitoriza încetarea focului în Ucraina. Și acum trecem la principala știri, una dintre principalele știri. Vedem că, așa cum bine vedem, Arabia Saudită dă o lovitură propunerii lui Trump de a reduce petrolul. Și ce găsim noi în acest material? Ia să vedem. Se spune așa: Arabia Saudită și-a exprimat sprijinul pentru menținerea stabilității pe piața globală a petrolului, în ciuda faptului că președintele Trump a îndemnat țara din Orientul Mijlociu să scadă prețurile petrolului. Este vorba aici. Întrebat despre propunerea lui Trump în timpul unei apariții la forumul de la Davos din Elveția, ministrul saudit al economiei Faisal Ali Ibrahim a subliniat angajamentul țării sale față de echilibru pieței pe termen lung și poziția regatului, poziția OPEC, se referă de asemenea la stabilitatea pieței pe termen lung pentru a se asigura că există suficientă ofertă pentru creșterea cererii, a spus acesta la Davos. Normal. Ăsta e adevărul, pentru că doar nu o să cadă în brațele măscăriciului de la Washington. Ei vor să vândă cât mai scump petrolul, așa cum orice businessman sau orice antreprenor o face. Nu vor să vândă ieftin. Era de văzut chestia asta, era de așteptat. Faisal Ali Ibrahim a subliniat investițiile de 600 de miliarde de dolari și comerțul extins cu Statele Unite, așa cum a subliniat prințul moștenitor saudit Mohammed bin Salman, iar această cifră cuprinde atât investițiile cât și achizițiile publice și private. Ministerul, prin ministrul Ali Ibrahim, a afirmat intenția Arabiei Saudite de a continua să facă comerț cu Statele Unite și de a-și îndeplini sau chiar depăși angajamentele de investiții. Acest număr reprezintă investițiile, achizițiile, sectoarele public și privat și este o reflectare a relației puternice, a explicat acesta. Așadar, Trump rămâne cu buza umflată cu amenințările la adresa Groenlandei și cu destabilizarea lumii libere și noi rămânem cu problema Rusiei nerezolvată. Ziua 1068 a războiului din Ucraina. Și aici vedem ce s-a întâmplat în această zi nefastă, în ziua 1068. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 26 ianuarie 2025, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la cifra de 830.190 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1720 de militari, 9 tancuri, 4 vehicule blindate de luptă și 14 piese de artilerie. Trecem la următoarea știre de pe site-ul celor de la Pravda, adevărul ucrainean. Potrivit Financial Times, diplomații americani cer o excepție pentru programele ucrainene de la înghețarea de 90 de zile a ajutorului extern introdusă de către secretarul american Mark Rubio. Conform documentelor văzute de Financial Times, înalți diplomați din Biroul pentru Afaceri
europene și euroasiatice al Departamentului de Stat american i-au cerut lui Rubio să excludă activitatea Agenției Statelor Unite pentru Dezvoltare Internațională, USAID, în Ucraina din directiva cuprinzătoare care a intrat în vigoare la 25 ianuarie. Cererea este în prezent în așteptare, dar există semnale pozitive care vin de la Washington, potrivit unui e-mail către personalul USAID din Ucraina, văzut de Financial Times. În acest moment nu știm dacă această cerere va fi aprobată în totalitate sau ca o parte sau în parte, dar există semnale pozitive care vin de la Washington, se spune în e-mail. Bun, așa, între timp agenția a suspendat temporar executarea ordinelor de oprire a lucrului în așteptarea unui răspuns cu privire la excepție. Bun, următoarea știre principală, într-un interviu cu Die Welt, ni se spune că, care este citat de site-ul Ukraine Inform, președintele Comitetului Militar al Uniunii Europene, generalul Robert Bridger, a exprimat opinia de încetare, ca măsură de încetare a focului în Ucraina, care poate fi asigurată cu participarea unei misiuni internaționale sub mandatul ONU. Ar putea include nu numai soldați europeni, ci și personal militar din țările din sudul global și din Caucaz. Și aici vedem mai bine știrea. Așa, generalul Bridger a remarcat că o misiune mandatată de către cei de la ONU ar putea include trupe nu numai din Europa, ci și din alte părți ale lumii, cum ar fi Sudul Global sau Caucaz. El a subliniat că soldații Uniunii Europene ar putea aduce o contribuție semnificativă la o astfel de misiune. Potrivit acestuia, statele membre UE pot oferi forțe semnificative pentru monitorizarea încetării focului în funcție de decizia politică. El a menționat că monitorizarea zonei demilitarizate de-a lungul frontului ar necesita o prezență militară semnificativă, posibil în cantitate mare de 5 cifre, adică de 10.000 de oameni. Și în ceea ce privește înarmarea unor astfel de forțe, Bridger mai spune că a remarcat că aceasta este o chestiune de decizie politică. Din punct de vedere militar, dacă este necesar să se prevină reînnoirea conflictului și să se asigure eficacitatea încetării focului, ar trebui instituită o misiune executivă cu un mandat puternic. Și vedem discursul direct al lui Berger, nu o să mai intrăm în detalii, o să căutăm să ne raportăm, să vedem dacă mai există știri noi, știri proaspete. Așa, da, vedem că iată Elon Musk nu a mai fost primit în biroul oval, în biroul de lângă biroul oval al lui Trump. Mi se pare o știre foarte interesantă. Sursa, șefa de cabinet al președintelui SUA, Suzy Wiles, i-a refuzat miliardarului și șefului Departamentului de Eficiență Guvernamentală Elon Musk un birou permanent în aripa de vest a Casei Albe, plasându-l într-o clădire din apropiere. Sursa The Times. Wiles, cunoscută drept doamna de gheață în administrația Trump, a obținut prima sa victorie majoră în această săptămână, refuzându-i lui Musk un birou în aripa de vest, potrivit publicației. Wiles, prima femeie șef din cabinet a președintelui, a precizat că doar cei care sunt gata să coopereze și să lucreze împreună pentru a atinge obiective comune vor fi în cercul imediat al lui Trump. Mi se pare o chestie foarte, foarte tare această știre. Da, pentru că Elon Musk, foarte controversat, a făcut și saluturi naziste, a făcut și tot felul de declarații nasoale în ultimul timp și iată că
din fericire, este pus un pic așa în umbră. Mai avem o știre destul de interesantă, pentru că Robert Fico, a spus că o treime dintre participanții la protestele împotriva guvernului său sunt ucraineni. Eu cred că este o mare minciună. Nu cred că au fost 20.000 de ucraineni din cei 60.000 de oameni care au protestat ieri în piață. Premierul slovac, Fico, a spus că o treime dintre participanții la protestele în masă împotriva politicilor guvernului său ar fi ucraineni. Fico a mai spus că nu va demisiona în ciuda cererii a 10.000 de oameni în protestele de vineri din toată Slovacia. Potrivit acestuia, guvernul poate fi înlocuit doar după alegerile parlamentare. Bun, nu o să ne mai lungim pe aceste știri. Vedem și știri mai nasoale. În regiunea Herson, rușii au deteriorat clădiri înalte și au rănit 4 persoane. Cu asta se ocupă rușii, atacă furibund obiective civile și, din păcate, probabil există sau vor exista și morți. Cu acest mesaj destul de trist, încheiem acest material de astăzi cu îndemnul pentru cei care au apreciat acest material să nu uite să dea like, share și, de ce nu, să distribuie acest material astfel încât cât mai multă lume să poată ajunge la el. Și, da, de ce nu, cei care nu v-ați abonat încă la canalul nostru la Animatura, să o faceți. Iar în cele ce urmează vă prezint un slide cu hărțile din Ucraina oferite de cei de la Institutul pentru Studiul Războiului și cei de la Deep State, cu evoluția, bineînțeles, în ultima zi a fronturilor. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.